I'm an overweight, middle-aged man. Deși ai prefera să te simți victorios, atunci fii de noi. Vă aducem pe cele mai mari vedete și pe cele mai explozive filme să vă energizeze ziua. Acțiune la Viasat Kino. Când lumea își pierde culoarea, noi vă arătăm o perspectivă diferită. I look at my life and it is surrounded by so much beauty. Bucurați-vă de actorii favoriți și momente de neuitat. Filme dramatice la Viasat Kino. What's in the satchel? It's full of money. Well, this is just a deal gone wrong, isn't it? Yeah. Can't stop what's coming. I got it. Simte-te bine în mijlocul naturii cu un popas la HelpNet. Cumpără produse de sezon reduse cu 30% și înscrie bonul prin SMS la 1877. Poți câștiga săptămânal un coș pentru picnic. Acestea sunt suplimente alimentare. Citiți cu atenție prospectul. HelpNet. Vino la bine! E timpul să încerci Always Ultra. Poți găsi opțiunea potrivită pentru tine și pentru buzunarul tău. Verifică prețul în magazine și bucură-te de protecția de încredere Always. Always. Mai bun ca niciodată! În Japonia privim spațiul ca pe o pânză albă, începutul unui tablou cu tot ce are viața de oferit. Descoperă o viață plină de posibilități cu Mazda CX-60 model 2025, crafted in Japan. Când arăți bine, te simți bine și ai vitalitate pentru lucrurile care contează, iar ficatul tău e protejat. Cu 100% ingrediente active naturale și eficacitate dovedită științific, Liv 52 oferă vitalitate întregului organism și protecție celulelor hepatice. Liv 52. Susținere pentru ficat, vitalitate pentru organism. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. M-au lăsat la uscat. Toată noaptea am stat așteptând bucătărie plină de murcărie. So what? Somat Excellence 5 în 1 Caps, cu o formulă împotriva mâncării întărite chiar și după 72 de ore. Pentru o curățare excelentă, Somat Excellence 5 în 1 Caps. Știm ce provoacă hemoroizii: disconfort, durere, senzație de arsură. În lupta împotriva hemoroizilor folosește Cicatridina supozitoare, o formulă ce calmează simptomele și accelerează recuperarea țesutului. Doar un supozitor pe zi. Caută în farmacii Cicatridina supozitoare și întreaga gamă de produse pentru hemoroizi. De la Natur Pharma. Apa crește. Apa unește. Apa construiește. Perla Harghitei. Apă de bine pentru oameni ca tine. Dacă ar exista niște ochelari care să te ajute să vezi gustul bun, ai luat doar de la Delaco. Poți să ne crezi? Dar mai bine testezi. Ia de la Delaco! Durerea de cap lovește puternic? Nurofen Express Forte Capsule Moi are o absorbție rapidă, acționând rapid împotriva durerii de cap, ca tu să ții pasul în fiecare moment. Hai să vedem cum se simte răsfățul enorm chiar și la o săptămână de la spălare. O săptămână? Wow! Și încă miroase așa de bine! Ce e? Spune-mi! Este răsfățul enorm. Perlele parfumate puse direct în mașina de spălat plus balsamul preferat. De 10 ori mai multe molecule de parfum. David, ce plămâni bune ai! Dar gingiile tale... Ai nevoie de pasta de dinți Parodontax. Ajută gingiile să se refacă după prima săptămână de utilizare. Parodontax, expertul în sănătatea gingiilor. Încearcă și apa de gură Parodontax. Am învățat să am încredere în mine și în alegerile pe care le fac.
Iar pentru îngrijirea tenului meu, aleg să am încredere în știința din spatele L'Oréal Paris. Age Specialist, triplă acțiune antirid dovedită clinic. Rutina antirid potrivită pentru vârsta mea. Aleg Age Specialist de la L'Oréal Paris. Pentru că merit. Let me tell you about Cringe sau Epic? Tu decizi! La Fashion Days e Epic Sale cu reduceri de până la 70%. Hai în aplicație și bucură-te de livrare rapidă. Iar dacă te răzgândești, nu uita că poți returna gratuit și super ușor la EasyBox. Fashion Days. Time to be me. Apa crește. Apa unește. Apa construiește. Perla Harghitei. Apă de bine pentru oameni ca tine. Alcalia îmi face bine. Când ai nasul înfundat din cauza rinitelor acute sau alergice, parcă nu e nasul tău. Încearcă Bixtonim, formula unică cu 3 substanțe active. Are dublă acțiune la nivelul mucoasei nazale, decongestionantă și antiinflamatoare pentru un efect rapid. Bixtonim desfundă nasul rapid. Acest medicament se eliberează fără prescripție medicală. Citiți cu atenție prospectul. Catena a împlinit 25 de ani! Cu acest prilej îți oferim 125 de motive să zâmbești! De la Fram! Cântă și tu! Pentru fiecare porțiune delicată a pielii, fiecare formă și fiecare zonă pe care poate nu aplici loțiune în fiecare zi. Bucură-te acum de o piele hidratată 24 de ore ca după aplicarea unei loțiuni, chiar după duș. Încearcă Dove Advanced Care, creat cu microparticule puternic hidratante ce hrănesc pielea în profunzime chiar după duș și o mențin hidratată timp de 24 de ore. Alege Dove Advanced Care pentru o piele catifelată 24 de ore ca după aplicarea unei loțiuni. Când arăți bine, te simți bine și ai vitalitate pentru lucrurile care contează, iar ficatul tău e protejat. Cu 100% ingrediente active naturale și eficacitate dovedită științific, Liv 52 oferă vitalitate întregului organism și protecție celulelor hepatice. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Dimineața e mai frumoasă cu familia la masă. Müller Mix deschid pentru un mic dejun rapid și delicios pentru fiecare pofticios. Viața e plină de gust. Descoperă, mixează. Eu sunt tu din viitor. Și ăsta mic al nostru. Băi, mersi. Chiar mai salva cu Oscar ceramic ăsta. La ce talent are juniorul să ne norocească pereții? E băiatul meu? Păi al cui? Nu vezi că e încăpățânat ca taxul? Oscar ceramic ultra-lavabil, anti-urme de contact. Îl iei acum, îți mulțumești mai târziu. În Japonia privim spațiul ca pe o pânză albă, începutul unui tablou cu tot ce are viața de oferit. Descoperă o viață plină de posibilități cu Mazda CX-60, model 2025, crafted in Japan. Ia-ți porția de bine cu Lacium la doar 28,99 de lei. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. HelpNet. Vino la bine! Vreau o bancă la nivelul meu, iar George e diferit, ca mine. Bad girls make me say wow. În George îmi fac singură oferta. Nivelul meu, dobânda mea. Am 5,99% dobândă la creditul de nevoi personale, fixă și garantată. În programul de beneficii din George, eu îmi fac oferta. Eu știu mai bine. George. Inovație BCR. What's in the satchel? It's full of money. Well, this is just a deal gone wrong, isn't it? Yeah. You
can't stop what's coming. I got a bad feeling, Llewellyn. I'm looking for Llewellyn Moss. Got a loose cannon here. Plenty of them around. Is Llewellyn there? You can't make a deal with him. Even if you gave him the money back, he'd still kill you just for inconveniencing him. I don't even want to know where you've been all day. Nu există țară pentru bătrâni. Acum la Viasat Kino. The following film may contain mature themes and images.